V-am găsit la un nou vlog. Astăzi mergem cu leagănul ăsta nesimțit. Mergem până la Exco să ne băgăm un pic de aer în șoc și să vedem ce mai are bița asta, că no, ca stricăciune. Așa că da, sper că avem ce face în vlogul ăsta interesant. Să mai ia cineva de noi mai mult de ei, dar nu. No, bun, haideți că revenim după ce ieșim de la Exco. Acum am ieșit și de la service. Mi-am pus aer în șoc. C-trap. Așa. Discul ăsta iar sună că nu au avut timp domnul să-mi facă, că no, nu prea au timp oamenii în ziua de astăzi, că-s foarte răi. Și da, haideți că revenim din Tineret. Vă că am ajuns și în Tineret. Mamă, regi, bă, regi. Easy shit on. Hai că dăm un transfer și revenim. Hai că am ajuns și la transfer. Dă-te. Hoai, am dat case. Dubla 2, dubla 3. Hai, man. Bă, da, ce nu, mă, nu, stai așa. Bă, da. Știu. Bă, da, ba. Dio, nu mai știu să dau transferul. Hai, dubl 4. În sfârșit. Oh. Uai, bă, dar nu-i că derapează, îi că îmi dă așa într-o parte, nu știu. Vezi că cică când iau curba îmi dă erare. Ia, nu dat erare. Mai are nebunatica asta, deci e bine. Ma, fiți atent. Uite acolo, uite. Fuge rota ca e. Fuge rota. No, bă, dar e bine că ne-au dat-o măcar, dar păi mai bine nu mă duceam, că ce-i derapează rota, bă. Bă, dar ce-i derapează rota. Da. No, mersi eu. Poate vine în tine. Facem trade? Vrei? Nu, ia. Ia. No. Mereu schimbător acum, bă. Da. No, bun, de parcă nu merea. Nu e. Taci. Nu mai știu de nimic. Hai. Ce ai vrut să zici? Vreau să sar pentru vlog. Și vrei să te filmezi? Da. No, hai. Sper să nu cazi, adică nu. Ai grijă, bă. Ai grijă, bă. Hai, bă, să vedem ce știe copilul ăsta. Vă zic eu. Să vedem. Ioi! Ioi! Bă, bă! Ioi! Bă! Mamă, bă! Bă! Bă, chinezul predicătorul, bă! Bă, să mor eu, bă, ești bine? Bă, dar cum ai căzut? Bă, m-ai căzut, bă! Ești bine, bă? Bă, ce-o căzut ăsta? Bă, ești bine? Oai! Aici cu beatul care a supraviețuit la 2 căzături. Da, da, foarte micuțe. Aici au făcut fești de 10 metri în aer. Roland, dacă îl știți pe acest copil cu electrica, dați un subscribe. Cu cât mere, bă? 400 la oră? Da. Nu. Bă, facem o poză. A, ești prea ocupat, nu? Da, îmi pare rău. Altă dată. Faci vlog? Da. Salut, vlog! Salut, salut. Hai, bă, că revenim când sărim peste mormanul ăsta nesimțit, să vedeți, da? Acum dăm o săritură mai mare un pic. Oh, să cadă unul. Ioi. Oh, just un goal. Da. Dai Covaci. Dai la Ricardo 77.
Dai, Covaci! Dă-te! Sper să nu murim. Bă, lăsați-mă, mereți voi primi că mă duc eu cu Covaci. Haideți, bă, să-i dăm direct trenuleț! Stai, dă-te, dai, Covaci! Mamă! Demisera, bate bunda, demisera, bate bunda, demisera, bate, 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 Haide, că mi-aș gura lui de transfer. Oh! Oh! Sper că v-a plăcut vlogul. Dați un subscribe și un like. Revenim cu vloguri mai faine. Cam plictisitor vlogul ăsta, n-am avut ce face. V-am pupat.